Hai din lizoți. Hai, aici care pat. Ducem pe bebe în casă, da? Ia uite! Ducem pe bebe în casă. Ușor, ușor, ușor la scări. Ingrid. Brură în Adrian, da? Hai, așa, hai, Carol pe brură în Adrian, da? Cine a venit? Mantezită, mă, oameni buni. Ce-ați făcut, mă, cu mine, mă? Ce-a făcut? Unde m-ați adus, mă, nebunilor, mă? Mă, nebunilor, mă, unde m-ați adus, mă? Nu, gata, pânge, vezi? Da, pânge. Hai să-l ducem, hai să-l ducem. Ce ți-am făcut ăștia mai bine? Încet, încet. Fetița cântă, îi cântă lui bebe, nu-i așa? Nu trebuie, e mult mai bine aici, la nabă, nu trage curent, nimic, nu? Da. Ingrid, uite, partea asta ta e bebe. Na, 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 am venit acasă. Na, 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 na. Na, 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 na. Și sora mea, Ingrid, vrea să-mi arate jucăriile. La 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 la. Hey! Dar în curând nu mai ai baterie. Cât mai e? Mai e puțin. Ajunge ca să... Nu? Ciocnim, ha? Haideți, mami. Aici un palat. Luați. Ăla mamicherul e. Luați, haideți. Așa. Isabela. Așa. Nu-i place deloc? Hai, ăsta nu, de când a băut ea șampania. Nu? Haideți, na, hai. Pentru Adriana aici, așa. Zic că mai filmează, na? Hai, uite, da. Băi, Adriana... Trăiască, vezi că dai pe jos, mă. Da, lăsați cum să știe. Să trăiești, băi. Și uite, bem așa în cinsta ta. Am auzit, vrei și tu, vrei și tu? Da, și tu, pe uite și paharul tău. Na, uite și În cinsta lui Adrian. Străiești, mare. Pe gât tot. Bravo! Tu ești mare și voinic.